Și astăzi am să vă aduc un mesaj care nu cred că este foarte obișnuit, cel puțin în biserica dumneavoastră sau în biserici în general. Nu va fi un mesaj despre Crăciun sau despre nașterea Domnului, în schimb va fi un mesaj despre crucea lui Hristos și lucrarea terminată a lui Hristos pe Calvar. Titlul predicii mele este Legea ucide, dar harul dă viață. Legea ucide, dar harul dă viață. Și fizică și spirituală. Acum, în experiența mea am văzut cât de dur pot fi uneori oamenii cu ei înșiși. Cred că acest lucru se datorează unei false credințe în Dumnezeu. Și anume, dacă crezi în mod eronat că Dumnezeu te va pedepsi aspru pentru greșelile tale, vei fi inevitabil aspru cu oamenii din jurul tău și nu în ultimul rând cu tine însuți. Oamenii care sunt duri cu ei înșiși nu se pot ierta pentru greșelile făcute în trecutul lor. Din păcate, ajung să se autopedepsească. Și cum fac oamenii lucrul acesta? Unii oameni mănâncă prea mult, alți oameni devin dependenți de droguri, alți oameni își fac crestături în piele, alții se sinucid, alții se angajează în relații sexuale, în afara căsătoriei, se rănesc pe ei înșiși și rănesc și alte persoane. Este un cerc vicios al înfrângerii. Cu cât se pot ierta mai puțin, cu atât se rănesc mai mult prin tot felul de comportamente greșite și dependențe. Întrebare. Trăiești tu astăzi cu vinovăție și condamnare nerezolvată în viața ta? Pentru că dacă trăiești, vreau să vă spun că am vești bune pentru voi. Pentru un credincios, vinovăția și condamnarea poate fi rezolvată prin crucea lui Hristos. Amin. Așa. Acum, când noi ne confruntăm în viața noastră cu o problemă, vrem să ajungem la rădăcina ei. Nu vrem să ne ocupăm cu efectele exterioare, cu frunzele, cu fructele, ci vrem să mergem la rădăcina ei. Apropo, eu nu știu foarte multe despre agricultură sau grădinării, dar am învățat 2-3 lucruri de la mama mea despre grădinărit și știu un lucru sigur, că atunci când o plantă arată toate semnalmentele unei plante bolnăvicioase, da? Frunze care se veștejesc, tulpină pătată, fructe care sunt uscate, ar fi o prostie să mă duc la planta aia și să rup doar o frunză și să am așteptarea ca planta să fie bună, să fie sănătoasă. Corect sau nu? Atunci, care e abordarea? Trebuie să mergem la rădăcina problemei. Corect sau nu? Da. Tot așa sunt bolile cronice, depresia mentală, anxietatea constantă sau frica constantă, lipsurile financiare sau problemele în căsnicie. Sunt exact ca frunzele unei plante bolnave. Dacă suntem capabili să recunoaștem și să tratăm rădăcina, fructele și frunzele se vor însănătoși de la sine. Dacă rădăcina este sănătoasă, tot trupul plantei va fi sănătos. Da, slavă Domnului. Corect? Corect, da. Sunteți cu mine? Da. Bun, să mergem mai departe. Lumea a descoperit că multe boli sunt legate de o rădăcină numită stres. Cred că sigur ați citit undeva printr-un ziar sau ați auzit la știri, la știrile de la ora 5 sau la alea de la ora 7-8, nu știu că nu mai mult la știri de mult, ce efecte poate să aibă stresul asupra corpului nostru și cum poate să ne pună sănătatea în pericol. Experții, da, și cercetările științifice au stabilit o legătură între stresul excesiv și multe afecțiuni corporale. Și anume, nu le-am învățat pe de rost, dar vi le citesc. Boli cardiovasculare, hipertensiune arterială, colesterol ridicat, accident vascular cerebral, erupții pe piele, migrene, impotență sexuală la bărbați și infertilitate la femei. Acum o să mă întrebați, bine, Samuel, dar ce are
lucrurile astea de a face cu noi. Aveți răbdare și veți vedea. Am să vă spun. Nu numai că lumea a recunoscut stresul ca fiind o rădăcină principală, lumea poate să descopere prin cercetări științifice și anume faptul că frica sau anxietatea este o altă rădăcină. Și de obicei frica precede stresul, adică vine înaintea stresului. Cum se manifestă frica? Atacuri de panică, stări constante de teamă, insomnie persistentă, nu ai somn, neliniște constantă și o stare de spirit tulburată. Da? Dar chiar dacă anxietatea sau frica este o rădăcină a problemei, vreau să vă spun că există o rădăcină și mai adâncă. Și Dumnezeu mi-a descoperit mie și altora că această rădăcină nu se poate rezolva cu soluții omenești. Este o rădăcină care își are originea sau începutul în lumea spirituală. Vreți să știți care e cea mai adâncă rădăcină? Este, dragi frați și surori, doamnelor și domnilor, este condamnarea. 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 Condamnarea cere plata pentru toate păcatele. Dar fără Iisus nu există plată. Prin urmare, cred că această rădăcină sau autoacuzarea, da? Condamnarea sau autoacuzarea. Există 3 canale prin care noi ne putem atrage autoacuzare sau condamnare în viața noastră. Primul canal este conștiința noastră. O să facem o incursiune în istorie, o să mergem înapoi în grădina Edenului și o să ne aducem aminte că în momentul în care Adam a mâncat din fructul oprit, Biblia spune că a început să deosebească binele de rău. Sau cu alte cuvinte, el a dezvoltat o conștiință. Conștiința ta înțelege dreptatea. Și conștiința ta mai înțelege următorul lucru. Că atunci când există păcat, trebuie pedepsit. Da. Acest lucru a dus la autopedepsirea oamenilor. Ei au început să se autopedepsească. Sigur, poate ați auzit sau ați citit în istorie oameni care, ca să își câștige mântuirea, se autoflagelau, se autobiciuiau, se autopedepseau. Asta a făcut conștiința. Vreau să vă spun că există credincioși cât și necredincioși care pot fi înfrânți de vină și condamnare. Da? Diferența este că un credincios poate să elimine condamnarea și vinovăția din viața lui, care Satan îi le aruncă prin conștiință și propria lui inimă. Și uitați ce spune Biblia în Evrei 10:22. De aceea să venim înaintea lui Dumnezeu cu o inimă sinceră și cu încredere deplină. Amin, ajută-ne. Pentru că suntem stropiți în adâncul ființei noastre cu sângele lui Isus și astfel suntem eliberați de conștiința noastră plină de vină. Sau în altă traducere zice conștiință rea. Iubiților, inimile noastre au fost stropite cu sângele lui Isus Hristos de o conștiință rea. Acum fiți atenți ce vă spun. Următorul lucru este foarte important. O conștiință rea este o conștiință care este în permanență conștientă de păcat, de eșec. Și care de obicei se așteaptă la pedeapsă. Este o conștiință care se află sub condamnare. Bun. Acum întrebarea se pune: ce înseamnă o conștiință bună? Dacă am înțeles ce înseamnă o conștiință rea, ce înseamnă o conștiință bună? Vă dau un exemplu. Să spunem că datorați 100.000 de euro la cineva din cercul dumneavoastră de prieteni. Da? 100.000 de euro. Acum, când vreți să planificați o vacanță, nu puteți să vă planificați pentru că în spatele capului dumneavoastră, aici în creierul mic, aveți o datorie. Și sunteți încărcați de vină. De fiecare dată când această persoană vă vede, sunteți chinuiți de sentimente de vinovăție. De ce? Pentru că le datorați 100.000 de euro. Să spunem
că o altă persoană din cercul dumneavoastră de prieteni a aflat despre această datorie. Și el face ceva. Vine la prima persoană, plătește datoria în numele dumneavoastră și dumneavoastră sunteți achitat. Acum sunteți liberi de datorie. Acum când vă întâlniți cu prima persoană, zâmbiți. Nu mai aveți sentimente de vinovăție. Puteți sta cu el la cafea. Corect sau nu? Da. Asta înseamnă o conștiință bună. Cu toate acestea, prin Harul lui Dumnezeu, putem avea o conștiință bună stropită cu sângele lui Hristos și în loc să fim conștienți de păcat, putem fi conștienți de iertare. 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 Putem fi conștienți de neprihănirea noastră în Iisus Hristos. Chiar și atunci când greșim. Când eșuăm. Chiar și atunci. O conștiință bună, stropită cu sângele lui Iisus Hristos, nu se hrănește din pomul cunoștinței binelui și răului. Nu. O conștiință bună se hrănește din pomul vieții, care este o poză a lui Iisus Hristos. Din pomul vieții. Și atunci ne vom putea apropia de Dumnezeu cu o inimă sinceră și cu încredere deplină. Amin? Amin. Un al doilea canal prin care ne putem atrage condamnare este acuzatorul. Lumea vorbește despre vinovăție și despre modul în care aceasta poate provoca simptome în corpul nostru. Condamnarea și vinovăția, da? Experții, da? Cercetătorii științifici pot identifica vinovăția și condamnarea ca fiind cauzele, dar nu au nicio soluție pentru a o elimina. Ei nu pot vedea, cum am zis și înainte, că oamenii se confruntă cu o problemă spirituală. Da? Și că Satan se folosește de condamnare pentru a-i chinui pe oameni astăzi. Da, da. În limba ebraică, numele diavolului este Ha-Satan. Știți ce înseamnă asta? Ha-Satan. Înseamnă acuzatorul. Biblia îl numește acuzatorul dintre frați. Da, da. El este un procuror și un expert în a te condamna. Întotdeauna sublinează defectele și slăbiciunile tale. Chiar dacă faci ceva bine, acuzatorul va spune nu este suficient de bine. Vă dau un exemplu. Să zicem că fratele Cula citește Biblia 2 ore și a avut un timp foarte fain cu Domnul. Satan va veni și va spune da, frate Cula, ai citit 2 ore Biblia și te-ai rugat. Dar sora Ergi o citit 5 ore Biblia și s-a rugat. Deci, nu este suficient de bine. Oricât ai încerca să faci prin faptele tale, prin forța ta proprie, întotdeauna va veni și te va acuza. Chiar și atunci când faci bine. Țineți minte lucrul ăsta. Asta este jobul lui. Asta face el. Vreau să vă dau un exemplu din viața mea. Când am locuit și am lucrat în Anglia, am lucrat în domeniul cosmeticilor. Acolo am vândut produse cosmetice. Am lucrat cu un evreu, de fapt cu mai mulți evrei. Într-un timp foarte scurt, am reușit să devin unul dintre cei mai buni vânzători din compania acelui șef evreu. Lauda să fie a Domnului. Dar vreau să vă spun următorul lucru. Mi-aduc aminte de o zi, nu o să uit niciodată. Țin minte că deși în mod constant îmi băteam propriul meu record și vindeam de fiecare dată tot mai mult, țin minte că odată m-a sunat și a zis: Samuel, da, ai vândut tu astăzi produse cosmetice în valoare de 3500 de lire. Nu știu câte sute de milioane de lei ar fi alea. Dar știți ce mi-a zis? Dar nu e suficient. It's not enough, cum zice englezul. Nu e suficient. Nu e suficient. Nu e suficient. Dragi frați și surori, realizarea supremă a acuzatorului, a lui Satan, ar fi să aducă condamnare în viața ta și să o lase nedescoperită. Tu să începi să ai gânduri negative despre tine însuți, să începi să crezi că să ai sentimente negative față de tine însuți din cauza tuturor păcatelor și nevredniciei tale. Și cea mai mare realizare a diavolului ar fi să aducă condamnare în viața ta și să o ascundă într-o ceață de înșelăciune. Și tu să spui în felul următor: sunt ultima persoană de pe pământul ăsta care ar putea să fie sub condamnare.
Aha, așa am zis și eu. Unii oameni pe care am consiliat și cu care am discutat, pentru că se aflau sub condamnare, mi-au spus în felul următor: Samuel, eu nu am o problemă cu condamnarea. Eu sunt doar stresat. Un altul mi-a zis în felul următor: Samuel, eu nu sunt îngrijorat. Sunt doar preocupat. Nu neg stresul ca fiind o problemă reală. Dar ceea ce vreau să vă spun este că în multe cazuri există o rădăcină mult mai adâncă decât stresul și frica. Și aceasta este condamnarea și autoacuzarea. Lumea nu are nicio soluție pentru tacticile diavolului. În schimb, noi avem puterea lucrării terminate a lui Iisus Hristos pe Calvar. Amin. Sângele Său a fost vărsat și El a fost condamnat în locul nostru, ca noi să nu mai trebuiască să trăim în condamnare, dragi frați și surori. Amin? Amin. Slavă lui Veci. Acuzatorul este un procuror iscusit și el nu va înceta să se folosească de cele 10 porunci, da, de lege ca să vă acuze. Și acum venim la al treilea canal prin care ne putem atrage condamnare în viața noastră. Și acest canal este legea. Legea este întotdeauna pentru condamnare. Și asta nu o zic eu, asta o zice Pavel. Uitați-vă în 2 Corinteni 3:9. Dumnezeu spune că cele 10 porunci nu sunt doar slujba morții, ci sunt și slujba condamnării. Să nu mă înțelegeți greșit. Legea este sfântă, dreaptă și bună, dar nu are puterea de a vă face pe voi sfinți, drepți și buni. Nu are puterea. Legea este un standard inflexibil. Nu poate face compromisuri. Dacă nu reușești, nu-ți poate arăta milă. Despre ce zicea fratele Teo astăzi. Dacă ți-ar arăta milă sau har, n-ar mai fi legea. Corect sau nu? Pavel o numește în Romani 7:10, zice: am constatat că legea care trebuia să-mi aducă viață mi-a adus moarte. Moarte. Observați că păcatul prin poruncă l-a înșelat și l-a ucis. Asta înseamnă că atunci când Pavel a intrat sub legământul legii vechi, el a intrat și sub slujba morții și a condamnării. Când ești sub lege, de fiecare dată când ai greș și nu reușești să ții legea, te afli sub condamnare. Harul, pe de altă parte, servește sau slujește întotdeauna neprihănirii sau dreptății, dragi frați și surori. Dacă ești sub har, ești conștient de iertare, chiar dacă eșuezi și nu te ridici la standardele lui Dumnezeu, Dumnezeu încă te consideră neprihănit datorită lui Iisus Hristos. Slavă lui Veci, da. Amin. Amin. Ăsta este adevărul biblic, frați și surori. Dumnezeu nu i-a dat omului legea pentru a deveni neprihănit și îndreptățit prin propria ascultare. El a dat legea ca omul să cunoască păcatul. Da. Fără lege păcatul era mult. Și asta nu zic eu, o zice Pavel. Uitați ce zice în Romani 7:7. Este deci legea în esență păcat? Niciodată. Dar fără lege nu aș fi știut ce este păcatul. Nu aș fi înțeles ce este lăcomia dacă legea nu ar fi spus să nu poftești, să nu lăcomești. Corect? Da. Vă mai dau un exemplu. Pentru că vreau să fiți cu mine. V-am zis că înainte am lucrat în Anglia, da? În industria cosmeticelor. Acolo am învățat o tactică de la colegii mei evrei, cum să vând mai ușor. Și cum vindeam mai ușor? Zi Samuel, uite, asta e oglinda, da? Cu oglinda asta, când vine clientele, le pui jos pe scaun și nu o ții spre tine, o ții spre ele și zici: uite, aici ai un rid, da? Aici ai puncte negre, aici ai coșul, aici ai roșeață, aici asta. De fapt, ce făceam eu? Le arătam problema. Da? Legea este ca și această oglindă. Legea îți arată problemele, îți arată slăbiciunile, îți arată neajunsurile. Dar legea sau oglinda nu-ți poate rezolva problema. Eu nu le-am dat la clientele mele oglinda să se frece cu ea pe obraz ca să le treacă coșul sau ridul. Nu, aveau nevoie de o soluție exterioară. Aveau nevoie de altceva. Așa cum și noi avem nevoie de un mântuitor. De Hristos Iisus.
Amin? Amin. Nu sunteți siguri că așa-i? Adevărat. Hai să vă mai zic o chestie. Nu este nimic în neregulă cu legea. Să nu mă înțelegeți greșit. Problema este cu carnea omului. Vă dau un exemplu. O să beau un pic de apă. Imaginați-vă un grup de adolescenți care se plimbă pe stradă, pur și simplu distrându-se. Ei trec pe lângă o casă și nimeni nu se gândește la ea, e doar o altă casă cu multă verdeață în jurul ei. În schimb, merg până în capătul străzii, unde se află o altă casă. Dar de data aceasta, casa aceasta are pancarte în jurul ei, un scris cu litere roșii pe care scrie următorul lucru. Nu aruncați cu pietre sau veți fi dați pe mâna poliției. Prima casă nu avea niciun semn și băieții noștri nu s-au gândit la ea. S-au dus mai departe. La ultima casă, în schimb, când a avut aceste semne de avertizare, băieții s-au oprit și ceva s-a trezit în ei. Se uită în jur să vadă dacă nu-i urmărește cineva și ce credeți că se întâmplă? Dă cu pietre, bravo! Sparg geamul și următorul lucru care l-ați auzit, pac, au fugit. Când băieții se plimbau pe stradă, vă întreb eu, au avut ei dorința de a face fără de lege sau a face prostii? Înainte, la prima casă, au avut dorința sau nu au avut? A fost acolo. A fost acolo. A fost acolo. Tot timpul. Dar pentru că nu existau legi, dorința de a păcătui care era în ei nu era trezită. Iată ce face legea. Trezește păcatul în noi. Mai dau încă un exemplu. Să zicem că sunteți singura persoană dintr-o încăpere. Și în încăperea aia vedeți o ușă pe care scrie tot așa cu o pancartă mare și cu litere mari. Privat, nu intrați. Ce ați face? Probabil, presupunem că va tuta în jur, în stânga, în dreapta, să nu fie o cameră ascunsă și după aia încet ați deschide ușa și v-ați strecura capul să vă uitați ce e acolo. Acesta este efectul pe care legea îl are asupra noastră a tuturora. Nu este nimic în neregulă cu legea. Din nou vă zic, a treia oară, să nu mă înțelegeți greșit. Dar ascultați cu atenție ce spune Pavel. Legea este concepută pentru a produce păcatul, pentru a trezi păcatul. Legea stârnește în oameni dorințe păcătoase. Permiteți-mi să vă spun următorul lucru. Atât timp cât veți trăi în trupul vostru actual, veți avea tendința de a păcătui. Nu eu am inventat acest lucru. Uitați ce zice Pavel în Romani 7:15. Căci eu nu fac ceea ce vreau să fac. Dimpotrivă, fac ceea ce urăsc. Ce înseamnă asta? Înseamnă că atâta timp cât sunteți în acest trup, chiar dacă nu vă place să vă pierdeți cumpătul și să vă înfuriați, credeți-mă, o veți face. Oricât de mult ai încercat să nu o faci, vei eșua. Iar când vei da greș, diavolul va fi gata să folosească legea lui Dumnezeu să te condamne. Și când te va condamna, tu vei începe să te temi. Și când te vei teme, vei începe să fii stresat. Și cu acest frică și acest stres, tot felul de boli psihosomatice și o presiune mentală. Și cum am zis la început, nu este o glumă. Condamnarea ucide. Condamnarea ucide. Legea ucide. Dar harul dă viață. Vreau să mai zăbovim un pic aici la punctul 3, la acest al treilea canal, legea. Și să vă mai dau un exemplu din Vechiul Testament, din Vechiul Legământ. Și anume, călătoria copiilor lui Israel de la Egipt la muntele Sinai, care am descoperit că este o imagine a harului pur. Știați că în acest timp, da? De când au ieșit din Egipt, până la coalele muntelui Sinai, nu a murit niciun izraelit. Chiar dacă s-au plâns și au murmurat. Știați acest lucru? Nu a murit niciun copil, niciun bătrân, nici o femeie, nici un bărbat, nici o vită, absolut nimeni. Deși Dumnezeu
îi eliberase pe copiii lui Israel de stăpânilor egipteni, au dat semne și minuni, s-au plâns, au murmurat, dar n-a murit niciunul. Vă dau 4 exemple, instanțe. Când faraonul egiptean a tunat asupra lor din spate, iar Marea Roșie era în fața lor, da? Ei, copiii lui Israel, au început să strige către Moise. Pentru că nu erau morminte în Egipt, de-aia ne-ai adus aici, să murim în pustiu. Aceasta a fost o plângere împotriva lui Dumnezeu. Da. Și dacă sunteți sinceri cu dumneavoastră și cu mine, știm că nemulțumirea și plângerea sunt păcate. Corect sau nu? Da, da. Dar care a fost răspunsul lui Dumnezeu? A despicat Marea Roșie, da. I-a lăsat să treacă ca pe uscat, pe partea cealaltă, și când au ajuns pe partea cealaltă, ori murmurat și ori plâns. O a doua instanță, la Mara, se plângeau de apă amară. Care a fost răspunsul lui Dumnezeu? Le-a îndulcit apa amară. O a treia instanță, în deșert, i-au strigat la Moise când le era foame. Care a fost răspunsul lui Dumnezeu? A lăsat să plouă din cer mană și le-a dat prepelițe. Și toți au plâns în continuare. O a patra instanță, când nu a mai fost apă, au strigat la Moise zicând: de ce ne-ai scos din Egipt ca să ne omori pe noi, copiii noștri și vitele noastre de sete? Care a fost răspunsul lui Dumnezeu? A vorbit stâncii și Dumnezeu a lăsat să curgă apă din stâncă. Amin? Așa a fost. Vă recomand să studiați această parte din Biblie. Veți descoperi că de fiecare dată când copiii lui Israel s-au plâns, de fiecare dată Dumnezeu a dat noi dovezi ale harului Lui, ale bunătății Lui și a proviziilor. Și de ce? Acum am să vă spun de ce. Pentru că în acele zile, binecuvântările și proviziile și favoarea pe care le primeau de la Dumnezeu nu depindea de ascultarea sau bunătatea lor. Ele depindeau de bunătatea și de credincioșia lui Dumnezeu față de legământul avramic, care era un legământ al harului. Ați înțeles? Da. Ce s-a întâmplat la poalele muntelui Sinai? Exod 19 cu 8. Ce s-a întâmplat? Biblia spune în felul următor, că Moise a făcut o pregătire, da? Mai întâi a mers pe munte, a vorbit cu Domnul, i-a zis: mâine să pregătească poporul, că voi da legea, că voi face cu tare și cu tare lucru, da? Și apoi Moise a venit înapoi, în capitolul 19, și oamenii au zis următorul lucru lui Moise. Vreau să subliniez următorul lucru, că legea n-a fost dată încă. Urmează în capitolul 20. Știți ce a spus la Moise? Vom face tot ce a poruncit Domnul. Așa i-au spus. Vom face tot ce a poruncit Domnul. Acum eu vreau să vă spun o chestie. Tot în vânzări lucrez. De data asta lucrez în Elveția, dar lucrez la o firmă cu șeminee și sobe. Aici nu trebuie să vând produse cosmetice. Aici ori mă duc la clienți acasă, le analizez casa și le fac o ofertă în funcție de ce au nevoie, horn, sobă, șemineu, sau vin ei la noi la magazin, la showroom și se uită acolo la produse și le fac o ofertă în funcție de ce nevoie au. Dar vreau să vă spun următorul lucru, doamnelor și domnilor, dragi frați și surori. Vreau să vă spun următorul lucru. Că nu am întâlnit nici un client care să-mi zică următorul lucru: voi semna contractul, Samuel, indiferent de cât costă contractul și indiferent de ce scrie în el. Dar izraeliții au spus următorul lucru: tot ce a poruncit Domnul noi vom face. Chiar înainte ca Dumnezeu să dea cele 10 porunci. Scuzați-mi limbajul. Cât de prost poți să fii? Știți de ce? Pentru că ei nici măcar nu au văzut ce scrie în contract. Nici măcar nu au auzit cele 10 porunci, dar ei s-au lăudat că vor ține poruncile. Și acum vreau să vă zic următorul lucru. În originalul ebraic, această declarație, vom face tot ce a poruncit Domnul, este o declarație de mândrie. Kol diber aser Adonai naase. Ceea ce înseamnă, de fapt, tot ceea ce Dumnezeu ne poruncește și cere de la noi, noi putem face. Cu alte cuvinte, o zis ei: Doamne, nu ne mai judeca pe baza
bunătății tale, începe să ne judeci și să ne binecuvintezi în funcție de ascultarea și comportamentul nostru. Care a fost rezultatul? Ei au făcut schimb de legăminte. Au schimbat de la legământul lui Avram, care era bazat pe har, da? Au trecut la legământul sinaitic sau mozaic, bazat pe lege. Acum, dacă mergem mai departe și ne uităm, când au rostit aceste cuvinte mândre, Dumnezeu și-a schimbat tonul. El știți ce a spus la Moise? Spune poporului să nu se mai apropie de munte. Orice persoană, vită, femeie, bătrân, se va apropia de munte, va fi cu siguranță ucis. Întrebarea mea pentru voi. De ce credeți că Dumnezeu și-a schimbat tonalitatea? De ce și-a schimbat comportamentul aici? Știți de ce? Da. Pentru că poporul s-a bizuit pe puterea lui și a încheiat un legământ bazat pe ascultarea lui, pe performanța lui. Aceasta este ceea ce numim noi, și în teologie, dar și în ziua de astăzi, auto-neprihănirea. Auto-neprihănirea, dragi frați și surori. Deoarece poporul dorea să fie judecat după performanțele sale, Dumnezeu i-a dat cele 10 porunci. Chiar în capitolul următor. Din moment ce se lăudau că pot face tot ceea ce Dumnezeu le poruncise să facă, Dumnezeu a trebuit să-i judece după legile sale de acum încolo. Îi va binecuvânta dacă vor respecta poruncile, dar îi va blestema automat dacă nu le va respecta. Corect sau nu? Da. Da. Vreau să vă zic, țineți minte de unde am pornit, da? Cele 3 canale. Da? Conștiința, acuzatorul, Satan și legea. Și am spus, conform lui Pavel, că problema e nu cu legea, problema e cu carnea noastră. Și acum, acesta este trucul Satanei în zilele noastre. Să mențină orientarea omului spre performanță sau spre lege, pentru că știe că omul, atât timp cât se concentrează asupra lui însuși, asupra performanței sale, asupra propriei sale puteri de a se supune legilor, este prins în capcană. Vreți să vă demonstrez cum? Știți cum? Vă zic acum. Poți să fii în casa Domnului, poți să fii botezat, născut din nou și cu Duhul Sfânt și să ai o problemă de alcool, să ai o problemă de țigări, să ai o problemă de bârfă, să ai o problemă de... spuneți voi, că știți. Da? Există. De ce? Pentru că omul nu are privirea țintită asupra lui Hristos și asupra lucrării lui terminate, ci el se concentrează prin forța lui proprie să-L îmbuneze pe Dumnezeu. Să încerce să țină legea, să-și câștige neprihănirea, când ea deja a fost câștigată la Calvar. Dacă ne uităm mai departe, ce s-a întâmplat în context cu copiii lui Israel, care au vrut să se supună legii, știți ce zice Biblia? După ce s-au lăudat că pot îndeplini tot ceea ce Dumnezeu le cere, imediat au intrat în acțiune faptele cărnii. Ei au încălcat chiar prima poruncă. Să nu ai alți Dumnezei în afară de mine. Construind un vițel de aur și închinându-se la el ca la Dumnezeu. Nu e așa că e trist? Țineți minte că v-am dat scenariul cu băieții care se plimbau pe stradă. Când au trecut pe lângă prima casă, nu au avut instinctul de a arunca cu pietre. Când au trecut pe lângă a doua casă, au văzut pancartele, semnele de avertizare, s-au trezit ceva de ei, au aruncat cu pietre. Acum, paralela cu textul nostru, eu vă întreb pe voi. Când au ieșit din Egipt, Biblia zice, nu eu, da? Eu sunt doar un trâmbițar aici. Au ieșit cu aur și argint. Din Egipt până la poalele muntelui Sinai. Vă întreb eu pe voi. Puteau ei să facă un vițel de aur? Că aurul l-au avut. Da. Puteau să facă. Da. De ce nu l-au făcut? Pentru că n-a fost legea. N-a fost porunca acolo. Nu a fost ațățată carnea. Mă înțelegeți, dragi frați și surori? Și în momentul în care s-a schimbat legămintele, de fiecare dată când copiii lui Israel se plângeau, murmurau, erau pedepsiți, erau judecați automat. Înainte de Sinai, nimeni nu a murit. După Sinai, de îndată ce au bombănit, au murit. Înainte de Sinai,
fiecare eșec producea o nouă manifestare a Harului Dumnezeu. După Sinai, păcatul trebuia pedepsit. Binecuvântările și proviziile lor nu mai depindeau de bunătatea, credincioșia, mărinimea lui Dumnezeu, ci binecuvântările în cadrul legământului legii depindeau de ascultarea lor perfectă. Iar orice eșec sau păcat trebuia pedepsit. Acesta este motivul, dragi frați și surori, pentru care legea lui Moise mai este numită slujba morții și a condamnării. 2 Corinteni 3:9. Este un standard inflexibil care trebuie să aducă moarte și condamnare israeliților ori de câte ori aceștia păcătuiau. Ai crede că după 2000 de ani, nu, 3500 de ani de când a fost dată legea, oamenii ar fi învățat, dar există credincioși astăzi care încă mai folosesc același refren, ca și copiii lui Israel. Tot ce ne-a poruncit Dumnezeu, noi putem face. Tot ce ne-a poruncit Dumnezeu, noi putem face. Dragi frați și surori, doamnelor și domnilor, le-am spus că cea mai adâncă rădăcină este condamnarea. Ne putem atrage condamnare prin conștiința noastră, ăsta e polițistul care s-a dezvoltat la căderea în păcat, prin acuzatorul extern, prin Satan, și 3, prin lege, iarăși extern. Acum, întrebarea care se pune, da? Am văzut care e problema, care este soluția la slujba condamnării primită din partea acuzatorului, a legii și a conștiinței noastre. Știați că Pavel s-a confruntat cu aceeași problemă în Roman 7? Știați că Pavel s-a confruntat cu aceeași problemă și nu e tot. Dacă citiți mai departe, el continuă să ne arate cum să respingem atacurile lui Satan, a propriei conștiințe sau a legii. Deci în Romani 8:1. Acum nu mai este nicio condamnare pentru cei ce sunt în Hristos Iisus. Amin. Nu mai este nicio condamnare pentru cei ce sunt în Hristos Iisus. Vă îndemn să învățați acest verset pe de rost. Aceasta este soluția. Aceasta este cheia. Ești tu în Hristos Iisus astăzi? Da, perfect. Atunci nu mai există nicio condamnare asupra vieții tale. Amin? Amin. Amin? Aleluia! Amin. Dar, o să zică cineva, Samuel, da, bun. Dar tu vorbești mereu despre interpretarea Scripturii în context. Iar Biblia mea spune că există o condiție pentru a nu fi condamnat astăzi. Și anume, dacă citiți, da? Scuzați. Și anume, trebuie să umblăm după Duhul și nu după neburile firii pământești. Deci înseamnă că nu este condamnare doar dacă nu păcătuim. Mă bucur că ați adus acest lucru în discuție. Dacă ne uităm în versetul din Romani 8:1, în versiunea Dumitru Cornilescu, o să vedeți că e exact așa cum am zis. Acum nu este nicio osândire sau condamnare pentru cei ce sunt în Hristos Iisus, care nu trăiesc după îndemnurile firii pământești, ci după îndemnurile Duhului. Așa spune Biblia voastră, nu? Da. Acum, știați că ultima parte, care nu trăiesc după îndemnurile firii pământești, ci după îndemnurile Duhului, a fost adăugată de traducătorii Bibliei și nu se află în manuscrisele originalului grecesc? Este aproape ca și cum traducătorii și comentatorii Bibliei nu ar accepta declarația de necondamnare să vină fără nicio condiție. Acesta este adevărul, dragul meu prieten. Nicio condamnare pentru cei ce sunt în Hristos Iisus. Nu există condiții și nici alte clauze. Este vorba doar de lucrarea terminată a lui Iisus Hristos și nu de efortul personal. Doar de Hristos și nu de performanța voastră. Cu toate acestea, există unii care susțin că nu este condamnare doar dacă nu păcătuim. Dar eu vă întreb pe voi. Dacă nu există păcat, de ce ar trebui să existe condamnare? Corect? Așadar, aceasta este vestea bună pe care Pavel a proclamat-o. Că nu mai există nicio condamnare pentru cei care sunt în Hristos Iisus, chiar dacă au păcătuit. Și de ce? Pentru că Iisus a fost deja condamnat pentru toate păcatele noastre. Aleluia! Aleluia! Amin!
Când am primit revelația asta din Romanul 1, am mers repede să studiez. Uitați-vă, pe telefon le puteți găsi mai repede toate versiunile, traducerile românești. După aia am mers în limba engleză, după aia am mers în limba germană. Că Domnul mi-a dat har să pot să citești și să vorbesc și în engleză și în germană. Și vreau să vă spun că în marea majoritate a traducerilor nu există ultima parte, care o găsiți în Dumitru Cornilescu. Știu că în România Dumitru Cornilescu e sfânt. Și că Biblia asta, după Biblia asta ne-am pocăit, ne-am botezat, ne-am făcut și așa mai departe. Dar nu există partea asta, care nu trăiesc după îndemnurile firii pământești și după îndemnurile Duhului. În originalul grecesc nu există. Nu mai există nicio condamnare pentru cei ce sunt în Hristos Iisus plus minus nimic. Recent vorbeam cu un frate din biserică și mi-a spus că prin a respecta legea, el înțelege că a face ceea ce este corect. Da, într-adevăr, este adevărat că Domnul spune să faci ceea ce este corect. Dar vei fi condamnat totdeauna prin lege. Pentru că legea este numită slujba condamnării. Deoarece nu este menită să te facă să faci ceea ce trebuie, ci să te condamne. Și știi ceva? Cu cât vă supuneți mai mult legii și încercați să fiți îndreptățiți prin lege, cu atât mai mult veți eșua și veți fi condamnați prin lege. Aceasta nu este calea lui Dumnezeu, dragi frați și surori. El nu vrea ca tu să trăiești în vinovăție și condamnare perpetuă, continuă. Pentru că, așa cum am spus, condamnarea este cea mai adâncă rădăcină care produce frică, stres și împreună cu ele tot felul de boli. Și apoi nu vă mirați. Pentru că, literalmente, condamnarea ucide, dragi frați și surori. Vreau să vă dau o sugestie practică. Eu așa îmi place să mă numesc un om pragmatic și un om practic. Pentru mine Biblia, și când vorbesc la cafea cu oameni din lume sau cu oricine a vorbit, întotdeauna aduc Biblia. Și când mă duc în saună, da? Și fac saună, am stat de vorbă despre Dumnezeu cu oameni în saună, imaginați-vă. Da? Mie așa îmi place să fiu, pentru că pentru mine creștinismul e un stil de viață. Da? Asta înseamnă umblare, credință. Sugestia mea practică pentru voi este aceasta. Cum să creșteți în această revelație de nici o condamnare? Este să vedeți cele 10 porunci sau legea lui Dumnezeu și condamnarea ca fiind unul și același lucru. Ori de câte ori vă gândiți la cele 10 porunci, ori de câte ori auziți o predică despre lege sau cele 10 porunci, imediat în mintea voastră, condamnare. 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 Eu vă întreb acum, dacă nu ar fi așa, cum zice Biblia și cum zice Pavel, de ce există astăzi credincioși care trăiesc ca și cum crucea n-a făcut nicio diferență? Ei sunt promotorii vechiului legământ. Ei vor să rămână sub cele 10 porunci, sub lege. Și crucea n-a făcut nicio diferență. E ca și o cârjă. O luăm crucea, atragem oameni la mântuire, dar atât. Când ar trebui să fie totul despre cruce. Pentru că crucea a făcut diferența. Dacă încerci să rămâi sub lege, dacă încerci să fii îndreptățit prin supunerea ta față de lege, atunci anulezi efectiv ceea ce Iisus Hristos a făcut pentru tine la cruce. Imaginați-vă cum se simte Tatăl. El a dat ce a avut mai bun cerul pentru noi. L-a dat pe singurul lui Fiu. Pentru ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Tot în același context, un verset mai departe zice Biblia că Dumnezeu l-a trimis pe Fiul Său în lume nu ca să condamne lumea. Nu. În vechiul legământ Dumnezeu Condamne lumea la sfârșit. La sfârșit, da. Acum nu. Acum suntem în perioada dispensația Harului. La sfârșit, da. Va exista judecată și condamnare. În vechiul legământ Dumnezeu a spus: nu voi achita sub nicio formă pe cel vinovat. Cu toate acestea, în cadrul noului legământ Dumnezeu spune: nu voi mai aduce aminte de păcatele voastre. Evrei, capitolul 8. Puteți vedea contrastul, dragi frați și surori. Este același Dumnezeu care vorbește. Ce s-a întâmplat? Crucea s-a întâmplat. Crucea a făcut diferența. Astăzi Dumnezeu nu-și mai amintește și nu mai ține minte păcatele tale pentru că le-a judecat în trupul Fiului Său pe cruce. Credincioșii devin confuzi atunci când nu-și dau seama că crucea a făcut diferența.
că lucrarea este terminată, că Hristos a terminat lucrarea și acum șade la dreapta Tatălui. Dar El nu șade la dreapta Tatălui pentru că e Fiu, pentru că Fiul a fost întotdeauna. Nu! El șade la dreapta Tatălui pentru că a terminat lucrarea, pentru că lucrarea este terminată, dragi frați și surori. Da. A terminat-o pentru totdeauna. La slujba de opusul slujbei de condamnare este slujba de neprihănire sau justificare. Începeți, vă rog, să vedeți neprihănirea voastră nu din cauza a ceea ce ați făcut sau nu ați făcut, ci din cauza a ceea ce a făcut Hristos și pentru că sângele Lui vă curăță continuu. Zice Ioan, Apostolul Ioan, în prima epistolă a lui Ioan, în primul capitol. Sângele Lui vă curăță de orice păcat, în mod continuu și prezent. Și amintește-ți textul pe care l-am citit, acum ajungem la el, că Duhul Sfânt a fost trimis să te convingă de neprihănirea ta în afara faptelor. Treaba Duhului Sfânt, dragi frați și surori, este nu să te condamne și să-ți arate păcatele tale, așa cum cred mulți creștini. Să spună, ai furat, ai mințit, te-ai uitat la o femeie într-un mod necuvincios, ai dat o bârfă, ai făcut cu tare și cu tare lucru. Asta este o eroare, este o erezie. Acest lucru îl face suficient de mult ce am zis înainte. Conștiința noastră, acuzatorul Satan, legea și câteodată chiar și soțiile și soții noștri acasă. Sau mamele noastre. Da. Nu avem nevoie de un al patrulea polițist. Nu. Pentru că polițiștii sunt aici. Conștiința, acuzatorul și legea. Știți care e treaba Duhului Sfânt? Hai să mai citim încă o dată. În Ioan, capitolul 16, versetul 8 la versetul 11. Este în trei feluri, tridimensional, da? El zice, vine și convinge lumea despre păcat. Păcatul despre care se vorbește aici, din nou, în original, eu chiar vă îndemn să mergeți să... În ziua de astăzi e ușor. Google, fratele Teo știe cum funcționează. Dați un Google, faceți niște cercetări și să vedeți. Păcatul care vorbește aici în original este nu minciuna, nu păcatele morale, nu minciuna, nu lăcomia, nu furtișagurile, nu hoțiile, nu bârfele, nu pofta ochilor și astea. Nu! Este hamartia, și anume păcatul tuturor păcatelor. Și Biblia zice aici, care e acesta? Fiindcă ei nu cred în mine, în Iisus Hristos. Ăsta este păcatul tuturor păcatelor. Da. Fiindcă ei nu cred în mine, în Iisus Hristos, în Mântuitor, în salvare, în soluția externă. 2. Treaba Duhului Sfânt este să ne amintească că noi suntem astăzi ceea ce v-am predicat eu astăzi de fapt. Neprihănirea lui Dumnezeu în Iisus Hristos. Și Pavel zice în Romani, noi suntem neprihănirea lui Dumnezeu, nu noi înșine, că atunci vedem din nou în auto-neprihănire. În Iisus Hristos. Țineți minte lucrul acesta. Și 3, că stăpânitorul acestei lumi, Satan, diavolul, acuzatorul, este deja judecat. Dragi frați și surori, el nu mai are nicio putere asupra noastră. El a fost dezarmat. El va încerca, doar dacă noi îi dăm voie, să folosească legea ca pe o armă împotriva ta să te condamne. Dar el a fost dezarmat. El a fost deja judecat. Dar slavă Domnului că acum nu mai există nicio condamnare pentru cei ce sunt în Iisus Hristos. Când nu există nicio condamnare? Biblia zice că acum. Acum o să vină frații și o să zică, bine Samuel, dar ce se întâmplă atunci când păcătuim? Eu vă întreb pe voi. Se referă acest verset, acest acum, din versetul ăsta, Romani 8:1, la momentul în care cineva păcătuiește? Bineînțeles. Acum nu există nicio condamnare. Este un verset pentru clipa aceasta, pentru momentul acesta. Declarația este adevărată în fiecare zi, este adevărată dimineața, este adevărată în timpul nopții și când vine dimineața este tot adevărată în prezent. În mod continuu nu există nicio condamnare pentru tine, pentru că ești în Hristos Iisus. Ceea ce vă dă curajul, acum fiți foarte atenți, de a merge la Dumnezeu, la Tatăl, este cunoașterea faptului că El vă vede complet neprihănit și justificat. Acum, mă apropiu încet de sfârșit. Mi-aduc aminte de o scenă, de o istorisire din viața mea. Și s-a întâmplat cu acum câțiva ani, 3, 4, 5 ani,
când am început să înțeleg darul, declarația necondamnării pe care Pavel o făcea, apropo, acum fac poveste în povestire ca și evrei, vă mai pun o întrebare, care să vă gândiți bine. De ce în zilele noastre nu mai sunt acuzați pastorii și predicatorii de faptul că încearcă să dea licență păcatului? Că vorbesc prea mult despre har și mai puțin despre păcat. De ce nu mai sunt acuzați? Pentru că știți că Pavel a fost acuzat cu aceeași acuzație? Știți că Pavel a fost acuzat de aceeași acuzație? A fost, da. Oare am inversat oalele? Oare am pus carul înaintea boilor? Încercăm să modificăm comportamentul oamenilor înainte să vină în biserică, în spital? Ne împușcăm răniții înainte să-i aducem în spital și să le vorbim Evanghelia? Adevărul pur, harul, Hristos, lucrarea terminată a lui Hristos, focusul să fie doar pe Hristos? De ce? De ce nu mai sunt acuzații asupra pastorilor și predicatorilor că nu vorbesc despre har? Și aproape că dau licență păcatului, pentru că eu nu fac acest lucru. Domnul să mă ferească. Domnul știe că eu sunt pentru sfințenie și pentru fructele care trebuie să crească. Problema e cum ajungem acolo. Ei zic că propovăduim legea și punem poveri pe oameni și facem reguli și regulițe. Eu zic altceva. Eu zic ca și Pavel, să propovăduim harul și Evanghelia pură. Da? Pentru că atunci, cred că Duhul Sfânt își face treaba și o face mult mai bine decât mi-o fac eu sau altcineva. Acum, să revin la ceea ce vreau să vă zic înainte. Mi-aduc aminte de o scenă din viața mea, cu câțiva ani în urmă, când am început să primesc darul necondamnării, să înțeleg revelația aceasta. Și s-a întâmplat într-un mod, cum am zis înainte, cât se poate de ordinar, de obișnuit. La fotbal. Noi jucăm fotbal în fiecare marți seara, acolo în Elveția. Și probabil că știți, că și fratele Teo zicea înainte despre faptul că sunt jucători și cei care stau în tribună și așa mai departe, că la fotbal câteodată se arată spiritul de competiție sau spiritul de luptă. Și așa a fost și în această zi. Echipa mea a fost nedreptățită și din această cauză ne-am pierdut cumpătul și am început să ne certăm. Și știți cum se spune? Că totul este bine când se termină cu bine. Ne-am cerut scuze unui altuia. Nu vreau să gândiți la ce mai rău despre mine. Nu ne-am bătut. Doar ne-am certat. Ca și între bărbați. Ne-am certat vocal. Știți acum. Și totul se termină bine când se termină cu bine. Ne-am cerut scuze unul altuia și fotbalul a continuat. Dar vreau să vă zic, fără să glumesc sau să exagerez. Imediat după ce s-a întâmplat totul, am auzit cu o voce audibilă. Sami, tot ce s-a întâmplat acum este sub sângele mielului. Tot ce s-a întâmplat acum 2-3 minute înainte este sub sângele mielului. Pentru că și eu, mai de mult, eram lege focusat. Iar am greșit, iar am făcut o prostie, iar mi-am pierdut cumpătul, iar m-am mâniat, iar am mințit, iar am făcut astfel de lucruri. Când acuzatorul vine să te condamne pentru toate greșelile tale și spune lucruri de genul: cum poți să te numești creștin? Sau ești cel mai mare ipocrit și ipocrită din lume? Și ce trebuie să faceți în momentul ăla, dragi frați și surori? Să te eliberezi de orice condamnare. Și să pui sângele lui Iisus Hristos peste tine și să declari lucrarea terminată a lui Hristos peste tine. Acum iar o să vină ceilalți și o să zică: dar nu ar trebui să fim condamnați măcar un pic, că atunci când eșuăm să ne întoarcem la Dumnezeu. Eu vă întreb pe voi, când Adam a fost prins cu mâța în sac, a fost condamnat, ce a făcut el, Adam, primul om? Bravo, s-a ascuns. Iubiților, dragi frați și surori, doamnelor și domnilor, când dați greș, condamnarea și vinovăția vă vor face să fugiți de prezența lui Dumnezeu. Este o minciună faptul că condamnarea și vinovăția te vor conduce înapoi la Dumnezeu. Ceea ce vă dă curajul de a merge la El este cunoașterea faptului că El este întotdeauna plin de har astăzi, pentru că trăim în nou legământ, da? Bazat pe har, și vă vede ca fiind perfect neprihănit.
ceea ce te va face îndrăzneț, curajos să mergi înaintea tronului său de har este cunoașterea faptului că El nu te va condamna niciodată dacă ești în Hristos Iisus. Amin! Aleluia! Deci, haideți să lăsăm deoparte ideile noastre religioase despre Dumnezeu. Fă acest pas spre Tatăl tău. Chiar dacă ai eșuat, El va veni la tine și te va îmbrățișa, ca și în pilda fiului risipitor. Este pilda mea preferată. Nu vă mai spun acum că nu mai avem timp. Bucurați-vă că nu există nicio condamnare pentru tine pentru că ești în Hristos Iisus. Tatăl tău te iubește și te acceptă așa cum ești. El are puterea de a te ajuta atunci când dai greș și te simți învins. Crede în lucrarea terminată a lui Iisus Hristos. Fii focusat pe iertare și nu pe condamnare. Fii focusat pe Hristos și pe lucrarea pe care a făcut-o El și nu pe greșelile tale, pe sminturile tale, pe problemele tale. Amin? Amin. Așa să fie. Vă rog să vă ridicați în picioare și am să vă binecuvintez la final. Am să fac o declarație de binecuvântare. Doamne Dumnezeule, mă rog să binecuvântez Biserica din Mersi. Amin. Mă rog să le dai revelație după revelație. Amin. Mă rog ca să lași harul tău să curgă și să nu se întrerupă. Vă binecuvintez cu binecuvântările tatălui Avram. Vă binecuvintez cu binecuvântările din Deuteronom 28. Vă binecuvintez cu binecuvântările lui Obed-Edom, cu fiice și cu fii, cu posesiuni materiale, cu binecuvântările lui Iaebeț, cu influență și cu mărirea teritoriului. Vă binecuvintez cu protecție divină. Să fiți protejați la intrare în cetate, la ieșire din cetate. Să fiți protejați când vă treziți, când mergeți la culcare. Copiii voștri să prospere, să nu simtă povara educației, să meargă înainte, să fie conștiincioși și perseverenți și ambițioși. Dumnezeu este pentru ei, El nu este împotriva lor. Vă binecuvintez cu protecție împotriva oricărui virus, oricărui boli, oricărui accident. Fiți binecuvântați și vă binecuvintez cu pacea care întrece orice pricepere. Amin. Și harul Domnului nostru Iisus Hristos, iubirea Părintelui nostru din ceruri și părtășia Duhului Său cel Sfânt să fie și să rămână cu noi, cu fiecare de acum și până în veșnicie. Amin.